Suntem singura specie care a încercat să mănânce orice altă specie, inclusiv pe noi. Bă, e ușa închisă, cum ai intrat iară? Cu fiecare secundă care trece, ești cu un pas mai aproape de moarte. Ai intrat cumva pe geam sau pe unde, dracu? Dar eu n-am mai plecat de atunci. Dar știai că aproape orice de pe fața pământului ne poate omorâ? Și n-ai găsit și tu acel orice să te omoare? Ați observat cât de reale pot fi unele vise, dar totuși sunt proiecții ale realității. Dar cât de sigur suntem că ceea ce trăim noi acum e real? Au, mă doare capul, poți să taci? Există verbul a ființi, care înseamnă a exista ca ființă, sau ceva de genul. Poți și tu să nu mai ființezi? Bucuria topoarelor și a drujbelor, dar nu! Nu, de ce să omor așa deodată? Nu! Trebuie chinuită! Încet! Să o iau cu binișorul, să-i vorbesc frumos. Firar cățaua, mă, frumos! Frumos, frumos! Cât poți tu de frumos, Lean?